Și dacă tot ne aflăm la pasul schimbării șuului, efectiv, a trăgăciului, o să vedem și cum se face această treabă. Are aici 2 pini. Pe partea cealaltă nu se vede absolut nimica. În prima fază va trebui să împingem puțin pinul superior până va lăsa urmă pe partea dreaptă a trăgăciului. Bun, am bătut destul de ușor pinul acesta până a făcut pe partea aceasta, nu știu dacă se vede, o mică urmă pe care o vom înțepa un pic și vom împinge pinul de pe partea aceasta către în exterior până va ieși trăgăciul. După ce am împins spinul, cam așa va trebui să arate, nici măcar nu trebuie să scoateți pe tot. Am reușit să scoatem.